Aș vrea ca românii să înțeleagă că îmi este extrem de clară situația în care se află. Știu că măsurile precum creșterea TVA-ului, reducerea salariilor în sectorul bugetar, restructurarea sectorului bugetar, introducerea contribuției pentru sănătate la pensiile până la 750 de lei, i-au făcut să iasă în stradă ca urmare a traiului greu. Știu în același timp că aceeași abordare o au și milioane de români care n-au ieșit în stradă. Și ei s-au simțit solidari cu cei care prin scandările lor, prin plancardele lor din piețele orașelor din țară, dădeau semnale legate de sărăcie, de aroganța politicienilor sau legate de corupție. Este clar pentru mine că prima mea obligație este aceea de a restabili legătura de încredere între mine și acea parte a populației care și-a pierdut încrederea în președinte. În momentul de față ne aflăm într-o situație de criză. Evoluțiile interne din ultimii 2 ani au suprapus peste criză și măsuri extrem de puternice de modernizare a statului. Practic, în același timp, coaliția aflată la putere, susținută de mine, a realizat 2 lucruri extrem de dificile. Pe de o parte, lupta cu criza, pe care cel mai greu a resimțit-o populația, iar pe de altă parte, procesele extrem de dificile de modernizare a țării. Și aș aminti legi extrem de controversate sau nu foarte bine primite de cei cărora li se adresau. Codul penal, codul comercial, codul de procedură penală, codul de procedură comercială au fost legi destinate să reformeze justiția. Restructurarea aparatului bugetar, o diminuare cu peste 200.000 a numărului bugetarilor, un alt proces de reformă care a afectat profund populația. Legea răspunderii magistraților, de asemenea o lege dificilă și îndelung dezbătută. Legea micii reforme, un alt obiectiv care a împins la dezbatere și uneori insatisfacție. Codul muncii, care a avut ca principală măsură flexibilizarea forței de muncă, a fost de asemenea un moment în care societatea întreagă a fost afectată, în primul rând din îngrijorarea că ar putea fi mai rău. Aș aminti legea educației, o lege care a împins către reformarea unui sistem extrem de mare și care nu a fost profund reformat niciodată de la Revoluție încoace. Nu în ultimul rând, legea răspunderii sociale.
legea asistenței sociale, o lege de asemenea extrem de discutată și care a afectat un număr considerabil de oameni care de multe ori trăiau nejustificat din ajutoare sociale. Sunt doar câteva exemple care arată că procesele de modernizare a statului, simultan desfășurate cu procesele prin care am încercat restabilirea echilibrelor macroeconomice, au dus la o situație de nemulțumire într-o largă parte a societății românești. Aici, cu certitudine, responsabilitatea mea este majoră pentru că, și aici vă rog să luați toate discursurile mele publice din campania din 2009, deci responsabilitatea mea este majoră pentru că modernizarea statului a fost unul din obiectivele asupra cărora m-am angajat înainte de a deveni pentru a doua oară președinte al României. Nu am nimic de schimbat în comportamentul pe care l-am avut în cele 2 mandate de până acum, excepție, cu siguranță, diminuarea acelor gafe pe care uneori le mai fac public. Dacă te așezi pe masă, îți spun cum se face. Nu aici, mergem la București. Da, vin direct la birou, la tine și vă facem. Domnule președinte, ați fi gata să renunțați la un comisar european dacă Uniunea continuă în baza tratatului de la Nisa? Sau ce argumente s-ar putea găsi pentru ca să nu fie o rătă chiar numai a țărilor mici, acum zice Nisa? Și întrebările trebuie să scoveze o minimă inteligență. Da. Aveți pentru diseară, pentru mâine, dar nu. Că n-ai și tu treaba azi. La dai? Da. Era de agresivă țiganca asta împuțită. Ți-am spus, ți-am spus. Oricât de mare ar fi presiunea cu eticheta de dictator, voi continua să susțin fără rezerve toate instituțiile statului care luptă împotriva corupției. Un dictator pe care îl înjur de dimineața până seara nu-mi pare a fi chiar un dictator. În primii 5 ani de zile nici n-ați închis emisiunea Nașu, așa cum ați promis, dar mai mult decât atât, eu vă spun ca lucrător în presa asta și mai frumoasă și mai urâtă de aproape 18 ani, că este cel mai mare câștig pe care l-a adus președintele Traian Băsescu, pentru că înainte era o liniște în presă, cam ca aia cu stenogramele, nu mișca nici musca. Am arătat ce înseamnă democrație din punct de vedere al președintelui. Presa este perfect liberă, nu mai este ca în perioada lui Năstase Iliescu. Eu cred că o televiziune trebuie să fie liberă și să-și facă menirea fundamentală aceea de a informa populația, nu de a o intoxica, nu de a face jocuri murdare. Mi-a ajuns, a fost cel puțin în ultimii, din 2007 încoace, a fost cea mai umilitoare perioadă din viața mea, jignit de dimineața până seara de tot soiul de oameni, pe televiziuni, prin adunări publice. Funcția de președinte a reprezentat pentru mine cea mai mare umilință a vieții mele. Am fost un om demn care n-a fost jignit, am fost un bun meseriaș, un om care și-a făcut meseria cu plăcere și cu demnitate, iar ce s-a întâmplat din 2007 încoace, jignirile de dimineață până seara, n-au făcut decât să mă umilească. V-ați gândit în vreun moment să vă dați demisia?
Președinții nu pot să demisioneze în perioada de criză. Obiectivul major este să-ți asumi criza și să treci țara și poporul prin criză. Deci nu iau în considerație o asemenea soluție, decât dacă va fi evident că asta este soluția. Vom trece cu bine de furtună și vom acosta nava într-un port liniștit, cu tot echipajul la bord.